Continuăm Tarzan, oameni buni, nu-mi vine să cred. Continuăm de unde am rămas, mai exact la Tarzan, omul cu abdomen și cu păr pe piept, ras. Cu celor ras, nu știm. Dar cert este că voi v-ați dorit foarte mult să terminăm jocul, așa că... cum aș putea eu să nu vă onorez dorința? Stați că nu mai știu. Shift, Alt. Mă bucur foarte mult de feedback-ul, nici nu știu să-l numesc. N-am așa cuvinte frumoase să descrie ce feedback bun ați lăsat la ultimele clipuri. Am uitat că broasca mă lovește. Și serios, deci simt că m-am reapucat de YouTube. Deși eu, Techesh Gaming, nu-s de foarte mult timp aici pe YouTube. Sunt nou. Ați putea zice că semăn cu acel individ, Bogdan Techesh, dar nu-s același. Doar semănăm. Este o coincidență de nume. Bă, ok. Și mi-aș dori, dacă puteți, să continuați cu această susținere colosală. Pentru că... ajută foarte mult și mă face să-mi doresc să postez cât mai mult, cât mai bine, deși postăm clar zilnic timp de un an. Hey! Oh my God! Postez zilnic timp de un an. Scopul? Să-mi depășesc abonații de pe canalul principal. Bogdan Techesh, sper că simți amenințarea. Și o să reușesc eu oare? Ține doar de voi. Vreau susținere, respect pentru munca depusă și încurajare ca să-l detronăm pe nemernicul ăla. Haideți! Vizionare plăcută în continuare. Vreau să postez, cine știe, poate postez două pe zi, n-aveți unde știi. Dar cert este că e foarte fain ce se întâmplă pe canalul ăsta de gaming. Uai, ce fain sună totul, wow, sper să auziți la fel de bine cum aud și eu. Ia să vedem ce este aici. Și e foarte interesant. Oh, ăla cred că își dă balans sau ceva. Eu lucrurile astea, serios, când eram mic nu am ajuns aici. Pentru că eu nu aveam calculatorul pe care să am aceste jocuri. Și mă jucam doar când eram în deplasare, după cum am mai zis. Nu înțeleg, dar pe ce sare, mă? E copacul aici mai săritor? Ok, interesant. Poți să arme tare. Ai de capul meu, nu pot să cred. Ce să petrece, bă? Deci eu așa ceva n-am mai experimentat. Am ia viață. Doamne, iartă-mă. Simt aceeași bucurie. Nu, n-ai cum. N-ai cum aceeași bucurie de copil pe care o simțeai mai de mult, dar sunt foarte fericit. Și tind să cred că poate în episodul ăsta terminăm tot jocul. Eu cel puțin așa îmi doresc. Acum să vedem. Voi oricum mi-ați zis că vreți clipuri mai lungi. Facem și clipuri mai lungi. Oricum pot să mă duc și aici pe creanga asta. Nu știu. În fine. Dă-o în sărăcie. Vă doriți clipuri mai lungi, mai puțin editate? Sigur că da. Poftiți. Poftiți aici un clip cu Tarzan. Ce-ți dau cu Space? Bă, ești nebun. Deci în primul rând să nu mai vină de aia. De ce nu-mi pică banane? De ce nu pică banane? Păi și banane nu-mi dă? Nu-mi dă, cred, nu știu, în fine. Doamne, ce mă bucur că descoper jocul. Ia uite. Bă, dar nu-mi vine să cred, mă. Ori mi s-o șterg memoria de atunci, ori pur și simplu nu știam să trec de nimic. Sunetul ăsta îmi sună familiar. Asta e de la gesărit aici, iară, așa? Ia, dar cum fac? A, ba, nu cred că e gesărit. Nu înțeleg exact cum funcționează alea gesărit, dar poate mă propulsează random. Bă, eu nu am o viață. Eu acum realizez că am numai o viață, am murit ca fraierul în episodul numărul 1. Nu mai pot să mor pe liană, ce se întâmplă, mă? Așa. O să iau bănuții. Iau bănuții că avem nevoie de viață, zise el sărind peste bănuți. Poți prind așa. Unul lipsă, las că trăim fără acel 50 de bani. Nu! Mare importanță, răi bănuții ăștia. Uite acolo câte mape și de alea. M-am aruncat... nu-mi vine să cred. M-am aruncat în tău. Există acest cuvânt? Nu știu. Eu l-am zis. Oficial mai am 0 vieți. Hai mă, la Hercule mai înțeleg, mă. Ăla drept e greu, dar pierd la Tarzan. Unde mă arunc aici? Am pierdut la Tarzan. Nu pot să cred. Ce aiurea că plec cu o viață. Bun, cred că pe aici a murit ultima oară. Este excelent. Place mult jocul ăsta. Aici m-am urcat fix în râpă. Bun, e perfect. Cum arata, mă, TJZ, mă? Broscuțe, broscuțe, nibă. Ce e aici? Normal că mă lovește prepelița. Ok, m-am ferit de prepelița. M-am băgat în prepeliță. Prepelițelor, opriți-vă! Doamne, cu 1 HP-ul. Vă rog, dați-mi o viață. Hai, că am luat bani. 1, 2, 3, 4. Am ratat o bucată de hartă. E ok, e super ok. Oh my God, ne batem cu Cleopardul. Nu cred, stai, oh, că nu știu cum. Bă, ce direct m-a băgat. Nici măcar nu stăm la discuții să ne împrietenim puțin. Te rog, hai să ne calmăm un pic. Cum te atac în primul rând? Cum îl atac, bă? Ei bine, mulțumesc, jocule. Mă zici că-s pe Hercule la primul. Mă, cum atac tigrul? Cum am făcut? Shift. Ah, super, pe shift. Butonul meu preferat. Disable this.
Pot, vă rog, să am muncit pentru toate acele vieți ca să... Ca să ce? Deci numai câte o bucată, pot să-i dau. Bă, da, zici că nu-mi văd niciodată. Eu apăsam pe space să sar, ca și idee. Nu, m-a bătut Cleopardul. Ia, vine și mă mâncă. Te rog frumos, dă-mă cu 3 vieți de la Cleopard. Cu 3 vieți, da? Am muncit pentru ele. O viață? Cum adică? Mă, cum adică, bă, îmi dai o viață, mă? Bă, am muncit pentru viețile alea. Am muncit pentru ele, trăznile, ar să le tune vieți. Bună săritură, borcan, fițar capul. Unde vii? Două bucăți mai trebuie să dau, două suliți. O suliță, sărim, ok, nevermind, e super. Cleopardule, bun. Unii Cleopardul, una mai trebuie să dau. Băi, Cleopardule, sperie-te de... Nici nu mai știu să vorbesc. Ce, acum începe primul... Deci așa ceva eu n-am conceput. Joc Tarzan deja de 2 ore, cred că. Dar, priviți, am 4 vieți și la nivelul ăsta nenorocit, deci trebuie să-l trecem. Hai speedrun până la final. N-am luat nu! Am level bonus, e ok. N-am luat nu. Cum adică n-am luat nu? Nimă că sunt maimuță. Super. Ce se întâmplă aici? Mă prăpădesc de tot. Ai, e viața mea. Mamă, ce nivel chill, așa îmi place, da. Dar nu-mi dau de alea. A, trebuie să bag viteză, mă. Trebuie să bag viteză ca să-mi dea bonusul, ca să iau fructele pentru timp extra. Ok. Gata, suntem înapoi în videoclip, nu mie să cred. Deci eu de o oră și ceva joc off camera ca să trec, să ajung să am înnebunit. Nu mai pot să iau aia, ok. Următoarea. Deci am înnebunit de tot, vă zic. Bă, la Tarzan, mă, cine s-ar fi așteptat, mă, la Tarzan, să iau rasna. Fructul interzis. Doamne, iartă-mă. Bă, la Tarzan. Hai, fructul interzis. N-am făcut nicio viață. M-a întrebat 4 bănuți. Eu înnebunesc de tot. The Baboon Chase. Sunt la nivelul următor, cu o viață. Ba nu, cred că am 3. Bă, ce se întâmplă, Jane? Sunt Jane și mă urmăresc babunii. Sunt Jane. Sunt pur și simplu Jane și nu înțeleg nimic. Mă mușcă șerpii. Mă împiedic. Sunt vai de mama mea, ce caut în pădure? Sunt o ființă așa de firavă. Cine m-a adus în pădure? Tarzan. A murit. Cum să mai nu mai ating nimic până la finalul jocului? E imposibil. A murit, normal. Super, mulțumesc de damage. De ce l-am luat? Nu știu. Nu ia damage, doar așa începe jocul, ok. Nu este damage adevărat. Cum feresc? Am ferit o creangă. Sunt oficial pro. Uite câta brand-o am. Degeaba cât nu câștig. Harta, am speciala. Nu muri aici. Da. O viață, ceva? Nici o viață? De ce am făcut Tarzan? Cu ce scop? Ce face Tarzanul dacă îl iau? Nimic? Am speciala, e ok. Dar de ce n-am primit nicio viață? Nu e ok, e loc, urăsc. Bă, nu-mi dau seama, când e pe mijloc, când e în dreapta. Când e pe mijloc, când este în dreapta. Când o fi pe mijloc, când o fi în dreapta. Asta mă întreb. Răspuns? Nu, nu am. Asta e pe mijloc, ok. Hai să ne calmăm, că nu prea-s calm. Prea sunt calm, asta e chestia. Am ratat fructul interzis. E super, îmi place, iubesc. O viață. Cu siguranță mă descurc în nivelul următor cu o viață. Trashing the camp. Un episod mai lung de data asta, dar deja joc de 6 ore, nu mai... Ar fi culmea să mă opresc. Nică cu maimuța cita. Serios, maimuță, sper că tu ești mai amuzantă. What? Ce nu pot să sar de pe ea? Pot să le sparg sau ceva? Pot. E mult mai amuzant aici. În sfârșit mă distrez. Știi ce? Mă duc să iau fiecare bănuț. N-am să ratez niciun bănuț. De ăștia cum mă feresc? Stai prima oară să iau bănuții și după aia. Vai, doamne, deci nu credeam vreodată în viața mea că am să-mi pierd sănătatea mentală la jocul Tarzan. Cum ajung acolo? E o literă acolo în cer și nu știu cum să ajung la ea. Poate e o trambulină ceva. Sare prostul ăla. Sar și tu? Sari, mă, cumva. Cum îl fac să sară? Sau în partea alaltă? Cum fac, mă, să sar acolo? Nu plec de aici până nu sare cineva pe trambulina asta. Hai pe trambulină cu mine cineva. Măi, îl văd pe ăsta. Fă ceva, te văd. Vrei să sari? Nu știi cum. Nu înțeleg. Ce trebuie să-i fac? Să-i dau banană? Oare prin altă parte, mă?
Dar nu, că nici nu pot să facă nimic. Deci tot de acolo trebuie să mă duc cumva. Cum îl fac pe ăla micu să sară aici? Apăs pe toate butoanele. Q, W, Tab. Nu. Space. O făcut-o. O sărit random. Am apăsat pe ceva? Z. Pe Z, mă. Pe Z. A durat doar 6 ani. Ok, trebuie să sară fix. Z, Z, Z. La perfecție s-a sărit, perfect. Bun. Păi și stai, acum dar sare în partea alaltă. Păi cum trec eu? Ești mie sănțită. Păi și eu cum trec aici atunci? Păi nu mai știu cum să trec. Nu pot să arunc cu frug, eu nu pot să fac nimic. A, poate trebuie să mă arunce ăla și sar în dreapta. Aoleo. Hai să vedem. Z, Z. Aha. Am ghicit-o pe asta. Ia uite și râul. Acum trebuie să fiu atent să nu mor, că mai am foarte puțină viață. Foarte puțin HP-ul. Cum ajung eu în partea alaltă? Nu știu, dar am să sparg asta. Ce mi-a dat? Un fruct de ăla. Ok. Harta specială. A, uite, am intrat aici. Ce avem aici? Au. Zău, mamă, când am avansat atâta? Cum ajung eu acolo? Ce pierd? Bani? Ok, bani, ok. Bani, sunt în regulă să pierd. Mamă, câți porci nebuni aici. Ia uite, budigăi. Nimă, mamă, ce mișto. Prima oară iau niște viață. Să fiu sigur că nu fac vreo... Bun, bun, bun. Mamă, ce se întâmplă acolo? Ok, mai trebuie numai un N. Mie să nu-mi strig vreo aruncătură, ia mea. Elefantul. Te smurg pe el? Da. Ok, am de o viață jumate. Shamu. Uai, ce ciudat e când se vede așa că nu înțeleg nimic. O să vină la fix pe el, cad. Și cum mă duc acum în partea alaltă? A, gata. Mă urmărește prostul. Au, au, Shamu, sunt înapoi aici. 167 de bani, ok. Este super bine. Bănănuță. Perfect. Să nu ratez ceva. Ok, asta nu e. Nu, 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 eu nu plec de aici. Nu plec până nu iau aia. Poate de altundeva? Sau trebuie să fac eu săritura perfectă? Nu știu dacă am cum. Mie-mi pare că perfect o fac. Nu, era perfect, nu de aici, de altundeva. Cum scap de asta? Când se oprește? Oh, oh, da, da, mă aruncă Bella. Ciciobelo. Perfect. Bun, bun, bun. Aruncă mai iară. Eu pe toți banii că am nevoie de vieți. Uite că imediat am o viață întreagă. Am văzut și nu, e super nivelul ăsta, m-a ajutat super mult. Am făcut mare progres aici. Da, mă, am și tătarzanul. Și continuăm numai bine, avem 4 vieți. Este extraordinar de bine. Nici nu știu dacă să mă mai aventurez după... Uai, mamă, deja îmi pare greu. Deja îmi pare că am greu acest nivel. Nu știu ce să zic. Nici nu știu la ce să mă aștept. Opa. Nică pot și eu să le sparg. Nici un pic nu mai știu cum o cheamă pe... Cum o cheamă? Nibă, oameni, bă! Nibă! Mă, se înjură la oameni, dar ei nu au nimic cu mine. N-ar trebui să mă vâneze sau ceva? Cum urc aici? Nu știu cum urc aici. M-am lovit de un bărbat. Oh, păi și ce? Bă, ești nebun. Cât de tare e asta? Păi și tu? Am să trec cu vederea, sincer, peste toate. Să nu trec, mă. Poate mi-ar trebui pentru boi. Oricum, tău nu mai am cum sau, mă. Stai că nici au nu l-am luat. Hai bă, că depun un efort. Să tu e treaba asta cu double jump-ul. Mă duc să caut au. Tău. Hai pe aici am început. Văd o hartă acolo. Să mă pot urca de pe aici? Uite tău. Dar nu înțeleg cum ar trebui. Poate pot aici ceva? Aha. Am descoperit ceva. Am descoperit. Mergem. Mergem ușor. Cu atenție. Să mă prăpădesc aici. Mă prăpădesc aici. Bun. S-a luat tâul și harta. Era și o hartă aici. Ok. Nu știu dacă am voie să sar de aici, dar nu risc nimic pentru că am muncit. Am muncit multe pentru viețile astea. Ok, pare că nu mor. Hai nici departe nu eram. E super bine. Am luat toate cele. Viața am decentă. Mergem cu viteză. Viața e frumoasă. Bă. Am văzut un râu acolo. E un râu acolo de sus. Mă duc după el. Mulțumesc. Aici pot să fac... Nu mă, că și aici pot să fac saltul. Banane. Acolo nu știu cum ajung. Ce mi-aș dori să înțeleg cum ajung acolo. A venit pe aici? Undeva prin spate. Cred că da, mă, cred că m-am prins. M-am prins. Cred că trebuie să merg târâș.
Mă duc târâș pe aici prin spate. Da, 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 târâș. Aha. Nici măcar târâș. A mers și fără târâș. No, asta e cu, stai cu fizică cuantică. Super. E bun, fizica mea cuantică astăzi nu este româncă. Bun. Sfora asta nu merge cățărată? Pare că nu. Dar acolo eu văd un ban. Nu știu exact. Sper să nu greșesc eu. What? Ceva e dubios. Sfora asta tot trebuie cățărată cumva. Sau ce se întâmplă aici? Nu înțeleg. Sunt în pană de idei. Ajutor, sunt pierdut. Măi, o sfoară în fața mea nu pot să folosesc. Trebuie să sargi pe cutie, pe ea, dar n-are sens. Am așa mor. Am murit. Tot timp să cred că acea sfoară poate să fie folosită. Și timp să cred că nimă comers am. Băi, eu nu înțeleg. Literalmente prima oară. Trebuie smucheară. Prima oară am făcut același lucru, n-a funcționat. Cum adică, jocule? Ce ai cu mine? Cu ce ți-am greșit? Cu ce ți-am greșit la viața mea? Nu trebuie să mă grăbesc chiar așa de tare. Trebuie să sar la perfecție. La perfecție să sar. Deci nu înțeleg. Trebuie să sar din prima. Devine mult mai complicat. Un joc complet. Și ce naiba mai sunt acolo chestii, bă? Am refuz să cred că aici se încheie acest episod. Bun, Bogdan. Borcan Bogdanian. Ok. Excelent, nimă că pică de alea pe mine. Cum adică pică de alea pe mine? Fece, nu pot să fac ceva? Mi-e puțin frică. Ui, am venit. A, na, credeam că luat altă cărare. Stai. Cum ajung la harta aia? Am ajuns. Mamă, bă. Am ratat un Z. Ce să fac, să mă întorc după? Nici nu știu ce fac alea, bă. Lasă-mă în pace. Aoleu. Am să mă lupt doar pentru hărți, sincer. Hărțile sunt importante. Stai că vreau să văd ce, să nu fi ratat aici ceva. Ceva, o hartă? Yes. Ultima hartă, nu pot să cred. Dăm și o banană aici. Nu vine să cred. De ce mă iubește așa de tare Dumnezeu în seara asta? Nu știu, însă cert este că așa se întâmplă. Am tot de hărți, nu mai trebuie nimic. Îmi trebuie doar să nu mor aici. Nu mai vreau să mă duc sus. De fapt, mi-ar trebui, mai trebuie încă 9 bani. Sper să nu termin din greșeală nivelul. Ok, 9 bani. Cum fac să mă urc pe astea? Hai să mă duc să încerc, mă. A, dau pe ăsta. Dau săritură dublă. Bun. Hai că bine, mă uite, am făcut de 2 vieți. Sunt super pro. Gata, 2 vieți. Cinstite. Am stricat-o. Oare ce mai era sus? Cred că nu, nu-mi trebuie. Ia uite, toată familia. O viață, frumos. Încă una? Nu pot să cred. 5 vieți plus bonus. Termină în jocul în seara asta. Deși trebuie să plec, mă. E free jump de ăla. Sunt sărituri excelente. Aici, bă, de ce n-am, bă? Mama, am stricat nivelul ăsta în mod original. În mod original l-am stricat. Super. Nici o viață nu fac. Te rog, zic că e un fruct. Fructul pasiunii. Ce se întâmplă? Bogdan. Prin ceva. 6, 8, 2 bănuți mai trebuiau. 2 bănuți n-am reușit să iau. Journey to the Treehouse. Tot de fructe, timp să cred că o să am nevoie de ele, mă, dar eu oricum nu le folosesc. Deci este super în regulă. Hai că banana mai mânc. Banana mai mânc! Fac speedrun. Aici e cam periculos să faci speedrun, căci dedesubt se află necunoscutul. Și a murit. Banu. Doamne, ce intens e aici, bă. Ia se numește casa din pădure, din copac. Hai că fac de 2 vieți măcar din bănuți. Oare așa ar trebui să sar pe asta? Cred că da. Mă las să sar mai avântat. Și dintr-o dată mă țâp! Nu cred. Sunt bine. Vieți nelimitate. Super vieți. Am făcut de 2. 2 bani. 5 bani, 10 bani, 525 de bani. Și aici. Ce era să o feclesc. Bun. Super bun. Bă, dar m-am avansat foarte mult. De ce nu termin nivelul ăsta odată? Aia e tot ce-mi trebuia. 4 vieți. Hai Bogdan. Ce se întâmplă aici? Să nu sar în... Ce e aia, mă? Hipopotom. Este o familie de hipopotomi. N-am voie să sar pe ei. Ba da, am voie. Oho. Nu doar că am voie. Lilieci dracului să ia. Trebuia să-i omor, că acum mor. Nici nu știu cum să-i omor. Stai să rămân cu fructul interzis. Bun. Am văzut o banană în spate. Mi s-a doar părut. Bogdan, uite-te la joc. Pe asta nu pot să sar. Nu mai știu cum e logica la asta. Nu mai știu. Ok, sunt pe pod. Ok, sunt sub pod. Ce s-a întâmplat? Am ajuns în casa din copac. Să nu mai pici astea cu mine, că nebunesc. $200 fix bani. Nu pot să cred, am avut 200 fix. Nici nu trebuia să-mi dea rest. Tarzan to the rescue. Da. Trebuie să sparg toate cutiile astea cu rinocerul. Nu-mi pasă, mă, de nimic, eu vreau să termin jocul. Hai Bogdan, că ai trecut prin mai grele. Licuricii, cum mă feresc de licurici? Super, nu! Ok, am crezut că mă înnec, cream că nu știu, am notat. Șalalala, uite aici e un crocodil. Ok, este bine. Este super în regulă. Hai, amice. Ce, trebuie să sparg astea? Cred că da, cred că scopul meu este să spargă mai multe cutii. Mi-au pus capcană de elefant. Păi trebuie să fiu atent și la alea, mă. Păi și cum mă feresc? Dar că de prima m-am ferit fără să știu că există. Ok.
Mama a plecat, bă! Bă, m-a plecat, Sam! Oare nu trebuie a plecat sau ce s-a întâmplat acolo? Sau trebuie să mă plec exact în secunda aia? Hai, a plecare! În acea secundă trebuie, mai am o viață. O viață mai am. Ok, fără grabă, fără grabă. Sper că dacă nu mă plec la, dacă nu mă plec la timp, e mai rău. Ce? Nu înțeleg ce mai vorbesc. Nu mai are niciun sens. Nimic din ce vorbesc eu acum. Ok, am ajuns mai departe decât niciodată. S-a dat cu artifica. S-a dat cu artifica. Cum adică? Elefanții nu pot să sară, doamne iartă-mă, dar nu, voi nu citiți de pe TP. Bă, să nu mă la... Nu mă lasă să trec. Nu mă lasă să trec. Și nu știu cum să-i omor. Mi-a dat cu butoiul. Din păcate n-am reușit să-l termin și nici nu mai am timp să o fac, dar dacă într-adevăr vă doriți foarte mult să terminăm Tarzanul, lăsați-mă să știu în comentarii și episodul următor promit că-l termin. Nu mai pot, nu mai am timp, am încercat foarte mult, am pierdut multe ore, e greu, e foarte greu. Dar dacă vreți, desigur, like, comentariu, subscribe, share, toate cele. Mulțumesc că v-ați uitat, desigur ne vedem zilnic. Sărăți!